trecem la un alt capitol, și anume mișcarea. Pentru mine e foarte importantă în ecuație. Este o prezență constantă, zilnică. Nu știu să vă spun o singură zi din viața mea din ultimii, cred că 20 de ani, fără mișcare. N-am nici măcar excepții în vacanță sau, știu eu, în zile în care, ca tot omul, să zicem, aș vrea să stau în pat sau mi-e lene sau n-am chef. Nu pot trăi fără mișcare. Nu pot să să parcurg o zi întreagă de muncă, știu eu, de alergătură, de probleme, de stres, fără să oxigenez creierul, fără să mă simt în formă. Diminețile mele încep cu sport. Și de obicei 15 spre 30 de minute, asta iarăși în funcție de cât de multă muncă am în ziua respectivă. Admit că nu merg la sală, n-am antrenor personal, dar mi-am făcut un set de mișcări care sunt, zic eu, bune pentru toate grupele musculare. Mișcarea e obligatorie în viața mea. Sper să fie și în a voastră. Chiar v-aș propune să vă gândiți cum veți face loc sau cât timp vreți să acordați mișcării în viața voastră zilnică. V-ați făcut un plan?